În finala piramidei, în categoria de greutate până la 71 de kilograme, s-au întâlnit moldoveanul Dorel Cristian și Mateusz Kopieț din Polonia. În prima rundă, adversarul lui Cristian a fost mai activ, însă luptătorul nostru a pus stăpânire în următoarele două reprize și a câștigat turneul de K1 KOK World Grand Prix 2012. Pot să spun una, eu sunt cel mai bun în 71 de kilograme. Și acum ați văzut toți. Aceasta nu a fost prima întâlnire în ring dintre Dorel Cristian și Mateusz Kopieț. Acum un an, sportivii s-au duelat pentru Cupa Campionatului Mondial și atunci victoria de asemenea a revenit luptătorului nostru. Un alt moldovean, Vitalie Matei, a fost eliminat din piramide chiar în prima partidă. El a început bine meciul cu un adversar din Coreea de Sud, însă a fost învins în runda suplimentară. Luptătorii de K1 din Moldova au făcut spectacol în superfight-uri, câștigând toate cele trei confruntări. Cea mai frumoasă victorie a obținut-o Pavel Voronin, care l-a trimis la podea pe românul Izidor Bunea la numai 15 secunde de la începutul duelului. Cred că am fost mult mai bun. Adversarul a fost puțin mai slab sau am avut mai mult noroc, cred, să spunem așa. Am văzut-o deja că el a început să clatine și a mai adăugat. Într-un alt superfight s-au luat la punct Constantin Țuțu și olandezul Sam Bran. Arbitrii l-au declarat câștigător pe sportivul moldovean, însă în ultima rundă s-a văzut clar oboseala acestuia. Și Maxim Răilean a obținut victoria. El a învins la puncte pe uzbecul Botirjon Tursunov. Competiția care a reunit sportivi din 9 țări a fost urmărită din tribune de peste 2000 de oameni.